Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi avem calendarul lunii iunie și vom vorbi despre lucrările principale pe care le putem efectua în grădină în această perioadă și de asemenea despre acele culturi pe care le putem planta sau semăna în grădină în luna iunie. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Luna iunie este o lună mult așteptată pentru că în luna iunie deja este cald în timpul zilei, în timpul nopții temperaturile sunt deja mai ridicate și nu mai există această diferență dintre temperaturi de zi și de noapte, solul este deja cald și asta înseamnă că plantele noastre se simt confortabil pentru că nu mai există acest stres termic. Și dacă avem deja roșii, ardei, vinete și alte răsaduri de culturi iubitoare de căldură plantate în grădină, asta înseamnă că în această perioadă, în sfârșit, ele se simt bine și nu mai suferă nici din cauza solului rece, nici din cauza acestui stres provocat de diferențe de temperatură de zi și de noapte. Acest lucru este extrem de bun pentru că, iată, la mine deja roșiile au gogonele, ardeii deja au ardei mici, deja au legat fructe și vinetele, acel soi timpuriu pe care îl au, soiul se numește Long Purple, deja și vinetele mele au fructe mici. Acest lucru înseamnă că plantele se simt bine. Și în luna iunie noi deja recoltăm anumite culturi. De exemplu, în luna iunie recoltăm mazăre și bobul, spre sfârșitul lunii recoltăm usturoiul de toamnă și ceapă. Sigur că deja am recoltat și ridichile de lună, am terminat cu recoltarea spanacului și a altor culturi de primăvară. Salată verde de asemenea se recoltează în luna iunie și se eliberează spațiu. Și asta înseamnă că în luna iunie mai putem planta sau semăna anumite culturi. Ce putem planta în luna iunie? În luna iunie putem planta răsaduri de roșii, ardei, vinete, castraveți, dovlecei, dovleci, pepeni verzi și pepeni galbeni. Toate aceste culturi sunt iubitoare de căldură și se vor simți extraordinar de bine dacă ele sunt plantate în luna iunie, pentru că, așa cum am spus mai devreme, acest stres termic nu mai există și solul este cald. Și asta înseamnă că plantele nu vor suferi atât de mult, așa cum se întâmplă în luna mai, mai ales dacă ne grăbim cu transplantarea răsadurilor. Acest lucru este foarte, foarte bun, așa că nu este târziu. Plantați liniștiți aceste răsaduri dacă nu le-ați plantat până acum sau doriți să mai completați numărul răsadurilor plantate dacă vi s-a eliberat spațiu. Nicio problemă, puteți să le plantați acum. În luna iunie mai putem planta și cartofi. Iată, acum câteva zile am fost întrebată de cineva dacă mai putem planta cartofi. Sigur că mai putem planta cartofii, solul este cald, cartofii vor încolți foarte repede, cartofii vor răsări foarte repede și sigur că se vor simți bine. Important este ca solul să fie umed în permanență și cartofii să nu sufere de secetă. Dacă la dumneavoastră nu plouă în această perioadă, aveți grijă ca toate plantele dumneavoastră să fie udate bine, indiferent de cultură. Toate culturile, mai ales în această perioadă, au nevoie de apă. Sigur că nu exagerăm, dar nici nu le lăsăm fără apă. La noi, iată că plouă aproape în fiecare zi, și ieri a plouat și alaltăieri a plouat și cred că și astăzi de asemenea va ploua, așa că eu în această perioadă nu am udat grădină, solul este umed și este foarte, foarte bine pentru plantele noastre. De asemenea, în această perioadă mai putem semăna foarte multe culturi și unele culturi probabil că nu ați știut că le puteți semăna în luna iunie, dar iată că este deja demonstrat că le putem semăna în luna iunie și putem obține rezultate foarte bune. Și aici este vorba de morcovi și sfeclă. Noi suntem obișnuiți că morcovii și sfecla roșie se seamănă primăvară. Morcovii se seamănă la sfârșitul lui februarie, începutul lui martie, depinde de zonă în care locuiți și depinde de climă pe care o aveți dumneavoastră, iar sfecla se seamănă de regulă în luna aprilie. La fel ca și mangoldul, care și acesta se seamănă în aprilie-mai și iată că deja luăm 3 culturi, dar sfeclă și mangoldul sunt rude, așa că le luăm așa împreună. Aceste culturi se pot semăna în luna iunie și vom obține rezultate foarte bune. Care sunt avantajele semănatului sfecle și a morcovului în luna iunie? În primul rând, dacă semănăm sfeclă și morcovi în luna iunie, recolta va fi obținută toamna, exact atunci când deja pregătim aceste culturi pentru păstrare peste iarnă. Și în cazul acesta, aceste culturi vor fi proaspăt culese, proaspăt scoase din pământ,
vor fi crocante, da? Atât morcovii cât și sfecla vor fi crocanți, vor avea destulă umiditate, pentru că de conținutul de umiditate depinde și termenul de păstrare al morcovilor și al sfeclei și în cazul acesta atât morcovii cât și sfecla se vor păstra perfect peste iarnă. Așa că încercați și dumneavoastră, dacă nu ați făcut-o până acum, semănați morcovii și sfeclă în luna iunie și veți vedea că chiar până la sfârșitul lunii iunie puteți semăna aceste culturi și veți vedea că toamna, atunci când recoltați aceste culturi, ele vor fi crocante și proaspete și se vor păstra foarte bine. De asemenea, în luna iunie putem semăna anumite verdețuri, pe care în mod normal de asemenea le semănăm primăvara. Dar iată, încercați să semănați în luna iunie mărar, pătrunjel, măcriș și veți vedea că semințele vor germina foarte repede, plantele vor răsări mult mai repede decât se întâmplă acest lucru în primăvară, când solul este rece și atunci veți vedea că plantele vor crește bine și se vor simți foarte bine, pentru că, încă o dată, mă repet, solul este cald și asta înseamnă că toate plantele se simt bine și și ciclul vieții și al dezvoltării plantelor noastre este mult mai rapid și plantele sunt mult mai sănătoase. De asemenea, putem semăna în această perioadă roșiile. Roșiile se pot semăna direct în pământ, chiar în luna iunie, la începutul lunii iunie. Sigur că nu așteptăm până la sfârșitul lunii, dar chiar la începutul lunii iunie putem semăna anumite soiuri de roșii direct în pământ. Alegem soiuri timpurii și extra timpurii, este foarte important și veți vedea că spre luna august deja veți avea prima recoltă de roșii. Alegeți aceste soiuri dacă doriți să faceți acest lucru, dacă nu aveți sursă de răsaduri, dar vă doriți foarte mult să aveți roșiile dumneavoastră, iată, puteți semăna roșii acum la începutul lunii iunie și veți obține recolte extraordinare. De asemenea, dacă vorbim de semănat direct în pământ, am zis la începutul materialului că putem planta răsaduri de castraveți, dovlecei, dovleci, pepeni roșii și pepeni galbeni. Iată că aceste culturi în această perioadă se pot semăna de asemenea direct în pământ, fără să producem răsaduri. Și în cazul acesta, plantele se vor simți bine, pentru că, încă o dată, spun că solul este cald și nu mai există acest stres termic. Plantele se vor simți extraordinar de bine. Important este să le îngrijim în mod corespunzător. Dacă vorbim de flori, în această perioadă putem semăna câteva flori direct în pământ și aici vorbim de cosmos, de năsturei, de calendulă și de asemenea de crăițe. Iată, aceste flori vor răsări destul de repede și ne vor bucura foarte repede cu primele lor flori frumoase și colorate. Iată câteva culturi pe care le putem planta sau semăna și nu uităm că și fasolea se poate semăna în această perioadă, nu este nicio problemă. Și sunt și anumite soiuri de mazăre care nu sunt sensibile la căldură exagerată. Puteți să căutați astfel de soiuri dacă doriți să mai semănați mazăre în luna iunie sau dacă dumneavoastră locuiți într-o zonă unde este un pic mai răcoare, un pic mai rece, unde căldurile nu sunt atât de mari ca și la noi, de exemplu, la noi deja sunt peste plus 30 de grade, dacă la dumneavoastră în zonă este un pic mai rece, puteți semăna inclusiv mazăre în această perioadă sau dacă aveți undeva un loc la semi-umbră, deci nu chiar la umbră, ci la semi-umbră, puteți semăna și mazăre. Aveți grijă doar să îi oferiți apă la timp, ca solul să nu se usuce. Iată, cam aceste culturi se mai pot planta și semăna. Sigur că sunt și alte culturi, poate acum nu mi-a venit în cap să vă spun, dar vă aștept pe dumneavoastră în comentarii să scrieți ce mai plantați sau semănați în această perioadă. Sigur că în această perioadă, așa cum am spus, unele plante se pot semăna, altele nu se mai pot semăna din cauza lungimii zilei. Iată, dacă vorbim de ridic de lună, dacă acestea sunt sensibile la lungimea zilei, nu se mai seamănă de asemenea, cum am zis, spanacul, nu se mai seamănă salată de frunze, pentru că și aceasta va începe să înflorească foarte repede și nu va forma frunze. Salată de căpățână se mai poate semăna în această perioadă, nu este problema, ea nu este atât de sensibilă la lungimea zilei. Și dacă vorbim de culturi crucifere, iarăși nu se mai seamănă în această perioadă brocoli, conopidă,
varză chinezească de tip pak choi, pentru că și aceste tipuri de varză vor începe să înflorească foarte repede, fără să formeze căpățână sau acele inflorescențe pe care le așteptăm noi. Aceste culturi le lăsăm pentru luna iulie, mijlocul lui iulie, depinde de soi și de tip de plantă pe care îl aveți dumneavoastră, așa că cu aceste culturi mai așteptăm puțin până la mijlocul verii, spre sfârșitul verii, atunci le putem semăna pentru recolte de toamnă. Iată, așa cum v-am spus, vă aștept cu completări dacă am omis vreo cultură pe care o putem planta sau semăna în această lună. Și acum vorbim puțin despre acele lucrări pe care le putem efectua în luna iunie. Dacă deja avem plantate și roșii, și ardei, și vinete și toate plantele sunt deja aici plantate și așteaptă doar să fie îngrijite. Dacă vorbim de roșii, în această perioadă roșiile se palisează sau se leagă, se copilesc obligatoriu dacă roșiile sunt cu creștere nedeterminată. Dacă avem roșii cu creștere nedeterminată, acestea se copilesc complet sau se lasă pe 2 tulpini și restul se copilește. Dacă avem roșii cu creștere determinată, acestea se pot copili doar parțial, în așa fel încât să permitem aerisirea bazei plantei și în rest, restul copililor lăsăm pe plantă pentru că acolo se vor forma fructe. Iar dacă avem roșii cu creștere super determinată, adică roșii de ghiveci sau roșii pitice, gen Chiquita Pot sau Aztec sau alte soiuri de roșii care se cultivă de regulă în ghivece, acestea nu se copilesc deloc. Despre copilirea roșiilor în funcție de tip am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vă uitați mai târziu. Dacă vorbim de castraveți, și aceștia se copilesc, dar aceștia se copilesc în funcție de tipul de înflorire. Dacă avem castraveți partenocarpici, adică acei castraveți care formează doar flori femele, adică acele flori care formează direct fructul, da, și nu avem nicio floare masculină, atunci recolta lor principală va fi pe tulpina principală. Și în cazul acesta toți copilii, adică toate crengile care apar, toate crenguțele care apar pe lateral, acestea se elimină. Iar dacă avem castraveți cu înflorire cu înflorire mixtă, atunci tulpina principală se lasă până la 0,8-1 metru, apoi ea se ciupește și rămân doar acei lăstari care sunt laterali, pentru că acolo va fi fructificarea principală. Despre copilirea castraveților în funcție de tip am de asemenea un video, vă las linkul în descriere, puteți să vă uitați acolo și veți vedea toate detaliile în acel video. Nu uităm că în această perioadă trebuie deja să aplicăm tratamente preventive împotriva bolilor și dăunătorilor. Folosim biopreparate pe bază de microorganisme și plantele vor fi sănătoase. Nu așteptăm ca boala să apară, pentru că în cazul acesta va fi mai greu. Este întotdeauna mai ușor să prevenim o boală decât să o tratăm. Nu uităm și de fertilizarea plantelor în funcție de perioada lor, de faza lor, în ce fază se află planta. Dacă, de exemplu, vorbim de roșii, ardei, vinete care sunt proaspăt transplantate în grădină, și până la mijlocul lui iunie mai putem aplica macerate de urzici sau de mix de plante sau de bălegar sau de găinați, pentru că aceste macerate sunt bogate în azot, ceea ce va ajuta plantele noastre să formeze o masă verde cât mai bogată. Apoi, după mijlocul lui iunie, roșiile, de exemplu, roșiile mele deja au gogonele, așa că dacă și la dumneavoastră roșiile deja fructifică, vă opriți cu maceratele pe bază de azot și acum vă concentrați asupra maceratelor pe bază de tătăneasă sau păpădii. Și de asemenea avem și cenușă. Despre aceste lucruri, despre aceste macerate și folosirea cenușii în grădină am de asemenea video. Vă las linkurile, acolo puteți găsi toate rețetele care vă pot interesa în această perioadă sau într-o perioadă viitoare, care sigur că urmează și vine foarte repede, pentru că timpul trece repede. Iată, dragi prieteni, acestea sunt principalele lucrări pe care le efectuăm. Udăm plantele noastre, nu uităm să aplicăm tratamente preventive împotriva bolilor și dăunătorilor și le fertilizăm. Și sigur că dacă vorbim de roșii, copilim, legăm și avem grijă ca ele să fie cât mai stabile și să nu bată vântul și să nu le coboare jos, da? Că nu este bine ca planta să rămână jos. La fel și castraveții, trebuie întotdeauna
să îi îngrijim și să avem grijă ca ei să fie cât mai sănătoși. Vinetele și ardeii în această perioadă nu necesită foarte mare grijă, dar imediat, dacă este nevoie, va trebui să îi legăm și pe aceștia, pentru că sunt anumite soiuri de vinete sau de ardei care ajung foarte înalți și în cazul acesta și aceste plante vor avea nevoie de un sprijin. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept ca de obicei în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Să aveți o vară frumoasă. La revedere!